Bună! Eu sunt Miruna și bine ați venit la Human Habits. După iarnă, care parcă a fost mai lungă decât oricare alta de până acum, a venit în sfârșit luna martie. Luna care anunță primăvara, luna femeilor, luna ghioceilor și, practic, luna a tot cei mai drăgălași pe lume. Așa că astăzi, ca să punctăm începutul lunii martie, o să vorbim despre feminism. În primul rând, să nu uităm că suntem la Human Habits, așa că o să abordez subiectul ăsta puțin altfel. Vreau să vă povestesc puțin despre felul în care am fost eu crescută, despre experiența mea de după copilărie și despre câteva lucruri la care să ne gândim și pe care să le luăm în considerare. Nu neapărat ca să ne facem viața mai bună, ci măcar să o facem mai puțin nedreaptă. Feminismul, chiar dacă e o treabă excepțională în realitate, a căpătat de-a lungul timpului și niște conotații negative. Din niște motive pe care nu o să le discut astăzi în clipul ăsta, pentru că deja avem o grămadă de lucruri de discutat. Acum, având în vedere că audiența mea e formată majoritar din bărbați, și ca să fiu exactă vorbim de 67%, poate că subiectul ăsta ar părea puțin riscant. Adică nu pare neapărat a fi cea mai bună strategie să vorbești despre feminism unei audiențe în care bărbații sunt majoritari. Și despre asta am de zis două lucruri. 1. Pentru mine strategiile înseamnă fix zero. Pentru că eu o să fiu activă aici și o să fac clipuri pe canalul ăsta atâta timp cât oamenii or să se uite și o să-mi ofere feedback și atâta timp cât consider eu că am ceva relevant de spus. Asta e tot ce mă interesează. Pentru alt gen de content super comercial aveți o grămadă de variante. Mă interesează să am o conexiune reală cu oamenii care se uită pe canalul ăsta și am mai zis și o să mai zic chestia asta, sunt foarte recunoscătoare că deja am început să leg câteva relații de prietenie cu unii dintre voi. Și 2. Chiar dacă audiența mea e formată în mare parte din bărbați, cred că bărbații ăștia sunt oameni faini și deschiși la minte. Altfel, sincer mă îndoiesc că ar fi fost aici de la bun început. Ok, hai să intrăm în subiect. E clar că feminismul e un subiect important care trebuie să câștige spațiu de discuție în viețile noastre. În același timp, dacă vedem lucrurile dintr-un punct de vedere egoist, o să observăm că nu toți avem nevoie de feminism în mod egal. Așa că nu toți trebuie să fim vocali în legătură cu feminismul. Și aici mă refer în primul rând la mine. La faptul că eu am privilegiul de a tăcea. Părinții mei au avut și au în continuare un mod de gândire super sănătos. Așa că nu am fost niciodată tratată după un tipar anume doar pentru că sunt fată. De când eram mică, am gătit, am lucrat în atelier, am ajutat la făcut mobilă, am făcut curățenie și toate astea gândindu-mă că sunt activități absolut normale pentru orice om, indiferent de sex. Dintotdeauna, în familia noastră, i-am văzut și pe mama și pe tata gătind și făcând curățenie. Amândoi mi-au făcut torturi festive pentru ziua mea, tata mi-a făcut costume de sirenă și de prințesă pentru sărbările de la grădiniță. Am avut păpuși, dar și mașini și o colecție de dinozauri. Și practic ce vreau să spun e că în timp ce creșteam nu am avut preconcepții despre gen. Mereu mi s-a spus că pot să fiu cum vreau să fiu, că pot să fiu orice îmi doresc și că valoarea mea dau singură. Evident că, având baza asta, am fost șocată mai târziu când am realizat că sexismul există. Dar cu excepția situațiilor prin care trecem absolut toate, gen fluierat pe stradă și alte mici mizerii, trebuie să recunosc că, în general, am avut în jurul meu oameni super ok. În bula mea foarte restrânsă, oamenii sunt, în general, feminiști. Iubitul meu e feminist și unul dintre cei mai deschiși oameni pe care îi cunosc. Pentru că pot să vorbesc cu el despre absolut orice subiect și încercăm să ne educăm împreună, constant, ca să putem să avem măcar o minimă contribuție la a face o societate puțin mai bună. Pentru că absolut toți ne plângem că societatea e nasoală și tindem să dăm la o parte faptul că noi suntem societatea. Bun. Așa că, da, chiar dacă sună destul de urât, eu personal am privilegiul de a tăcea. Am privilegiul de a nu avea o părere despre subiectul ăsta, cel puțin nu public. Dar cred că e extrem de important să înțelegem toți că dreptul ăsta al meu de a tăcea acum a fost câștigat de niște femei care au refuzat să tacă și care s-au luptat din răzputeri cu sistemul pentru a se asigura că noi celelalte o să avem drepturi egale. Există mai multe tipuri de oameni. Cei care nu sunt de acord ca femeile și bărbații să aibă drepturi și oportunități egale.
Cei care sunt convinși că deja avem drepturi și oportunități egale, așa că nu înțeleg ce-i cu tot tamtamul ăsta. Cei care, într-un fel, parcă ar crede că e nevoie de drepturi egale, dar n-ar numi chestia asta feminism pentru că le e destul de greu să se identifice cu termenul respectiv. Așa că, în final, ajung să nu facă nimic. Și apoi sunt cei care înțeleg că e nevoie de egalitate și că avem destul de mult de muncit până să obținem asta. Marea problemă e că atunci când vorbim despre această egalitate dintre femei și bărbați, majoritatea oamenilor vin cu un argument absolut tâmpit. Și anume că această egalitate nu are cum să existe pentru că bărbații sunt fizic mai puternici decât femeile. În ce fel e asta o chestie relevantă atunci când vorbim de drepturi, nu știu. Pentru că un bărbat de 1,70 și 70 de kilograme nu o să aibă niciodată aceeași putere pe care o are un bărbat de 1,90 și 90 sau 100 de kilograme. Așa că despre ce vorbim? În realitate ne e frică de orice formă de egalitate. Fie că vorbim de drepturi egale indiferent de sex, rasă, religie sau etnie. Și ne e frică pentru că nu vrem să ajungem să fim tratați așa cum i-am tratat noi pe ceilalți. Opresorului mereu o să-i fie frică de momentul în care cel oprimat ajunge pe o poziție de egalitate. Oamenii se plâng de prezent, de situația în care am ajuns cu toții acum, de corectitudinea politică, de feminism și de multe alte chestii. Dar aceiași oameni care se plâng de prezent și spun că e nasol, uită că acest prezent a fost construit exact pe regulile lor. Și de aici paradoxul că acești oameni se încăpățânează să țină cu dinții de un sistem al cărui rezultat îl urăsc. Și acum vreau să vorbesc și despre un subiect foarte sensibil, și anume despre avort. Eu cred că e un drept care nu trebuie încălcat sau interzis, așa cum a făcut Polonia recent, indiferent de situație. Și mi se pare absurd că toată lumea e isterică atunci când vine vorba despre un embrion, dar odată născut, nimeni nu mai dă 2 bani pe copilul ăla. Și fix asta e marea problemă. Cum să-ți permiți să iei decizii pentru viața și copilul altcuiva atunci când tu nu ai absolut niciun amestec acolo? Susțin în totalitate prevenția, dar lucrul ăsta se întâmplă oricum. Și hai să fim realiști, pentru nici o femeie din lumea asta să facă avort nu e o distracție. Trebuie să fii foarte redus psihic ca să crezi asta. Cred că e o chestie cumplită și sunt super recunoscătoare că eu n-am trecut prin asta niciodată. Spun că sunt recunoscătoare pentru că în familia mea s-a discutat despre chestia asta și am avut parte de educație sexuală. Un alt privilegiu pe care dacă refuz să văd că îl am, pot să devin una dintre militanții anti-avort. Realist vorbind, doar o mică parte din copii și adolescenți au părinți dispuși și capabili să le vorbească despre educația sexuală acasă. Și pe sistem, cred că e clar pentru toată lumea că nu ne putem baza. Așa că revin la ce spuneam mai devreme. Cred că avortul e o traumă psihică îngrozitoare care poate avea repercursiuni foarte grave fizic și nu cred că îl face cineva de drag. Așa că o femeie care ajunge în punctul ăsta e clar că se află într-o situație disperată și trebuie ajutată și tratată cât mai bine. Pentru că deja trece printr-un lucru foarte greu. Și sincer, nu mi se pare normal să existe dezbateri și dat cu părerea pe tema asta. E un drept. Punct. Crezi că femeile și bărbații trebuie să aibă drepturi egale? De ce? Concret. Crezi că anumite drepturi ar trebui să fie rezervate doar pentru un anumit grup de oameni? Dacă da, care grup și de ce? Crezi că o societate care nu garantează drepturi egale pentru toți cetățenii ei poate într-adevăr să fie prosperă și sănătoasă pe termen lung? Sigur că ăsta e un subiect foarte complex și eu încerc să mă educ constant pe tema asta, așa că cel mai probabil o să mai vorbim despre feminism. Ăsta e doar primul pas. Și cred că la finalul zilei e clar că există și femei groaznice, așa cum există bărbați groaznici. Așa că indiferent de unghiul din care privim problema, e clar că toți merităm drepturi egale. Pe bune, nu doar la nivel declarativ. Și pentru asta trebuie să schimbăm niște mentalități. Cam asta a fost. Dacă v-a plăcut acest clip, puteți să-mi dați un like, un share, un subscribe și ne vedem data viitoare. Ciao!